Lasă-mă că nici eu nu sunt așa oricine în drum. Omul Paianjen te întreabă. Am fost și eu pe la primărie, pe la domn primar și m-a angajat și pe mine. Nu pot, mă, du-te tu și ia porumb, că eu am pizza în cuptor, bă, și să arde. Mi-ai furat, mă, cauciucurile de iarnă? 1 la mână, afirmativ. 2 la mână, ți le dau înapoi, dă-le dracu că nu mai am nevoie. Și 3 la mână, Nicule. Peste 20 de ani mai te lovesc o dată. Să nu zici că nu ți-am zis. Celentano, te-ai făcut băiat rău? M-a făcut bagabon. Dă-mă la toată lumea! Ca nou un paianjen în film, mă? Cum i s-a întâmplat la lui Pitu Panchet, adică l-a mușcat de aceea paianjinul și după aia s-a făcut un paianjin, că i-a transmis cum ar veni celulele din el în alea.